Bună seara, doamnelor și domnilor! Suntem la standul Institutului Cultural Francez. Suntem la Târgu de Carte Bookfest și suntem în prim sezon România-Franța, perioada româno-franceză, să zicem, sau e franceză-română, nu mai știu, dar oricum e aici în țara, în România. Și, bineînțeles, trebuie să menționez și faptul că suntem în plină vizita a Papei Francisc. Dar sunt extrem de bucuros că am ocazia încă o dată să vorbesc despre Genica Atanasiu, despre expoziția deschisă în urmă cu o lună la Galeria Galateca și despre acest superb album, acest album carte, monografie, și despre munca extraordinară pe care Laurence a depus-o timp de 10 ani pentru o aduce în actualitate pe această personalitate a interbelicului european, a avangardei europene, pe care în urmă cu un an am aflat mai multe despre ea. Știam ceva despre scrisorile lui Artaud către Genica, dar nu știam mai nimic despre Genica Atanasiu până când Laurence a stat o lună de zile aici și atunci mi-am dat seama de faptul că, sigur, fiind în zonă literară, noi cunoaștem destul de bine avangarda interbelică, cunoaștem avangarda interbelică literară, avangarda plastică și avangarda artistică doar prin reprezentanții teoretici sau cei care au făcut performance-uri, au condus performance-urile de tip Artaud. Aici avem un personaj care, dincolo de faptul că a fost muza și partenera lui Artaud, are și o individualitate artistică extrem de bine conturată prin ceea ce ne-a adus Laurence în acest album. Pe scurt, Eugenia Tănase pleacă la începutul secolului 20 din București ca să facă actriță la Paris. Traversează interbelicul, traversează și postbelicul și mai mult decât atât, și aici este marele merit al acestui album, așa cum l-a construit Laurence, mă duce cu gândul la cum era construit filmul mut, din secvențe de viață, secvențe de operă, secvențe de întâmplări. Este un album secvențial care, la final, ne aduce un tot extrem de unitar și el în sine este, secvențial fiind, este un posibil scenariu cinematografic. Dar despre, o să mai intervin pe parcurs, o să rog pe invitatul nostru, pe regizorul Felix Alexa, să ne vorbească despre Genica Atanasiu din perspectiva vizionării expoziției de la Galateca și din ce perspectivă crezi că ai avut Genica? Mai tare. Am înțeles vocea, eu am voce. Se aude. Acum se aude? Perfect. Genica Atanasiu a făcut teatru experimental, cum și noi suntem aici într-un cadru experimental, foarte experimental. Trebuie să rezistăm invaziei sonore și vizuale a unor oameni care se mișcă pe lângă noi, așa că facem un fel de exercițiu teatral de a ne concentra. Ce pot să spun despre cartea asta? Că e o carte extraordinară despre un personaj
important, dar necunoscut în același timp. Important pentru că actrița Genica Atanasiu, și recunosc că am aflat asta din expoziție și din carte, a avut legătură cu cele mai importante figuri ale avangardei franceze de la începutul secolului 20. A lucrat cu mari regizori ca Artaud, Charles Dulin, Grémillon, deci niște oameni care au marcat cultura franceză, teatrul francez, într-un mod esențial. Dacă stăm să ne gândim, Artaud este învățat, eu ca profesor la un ATC pot spune că Artaud este unul din teoreticienii teatrului pe care lumea învață în continuare la universitățile de teatru din lumea întreagă. Și această româncă, această actriță româncă plecată din pasiune, cu un fel de nebunie contra familiei care vrea să o mărite, a plecat la Paris și a ajuns în preajma unor mari personalități care au găsit în ea o sursă de inspirație și în același timp au găsit un personaj pe care l-au pus în scenă. Am văzut cu emoție imagini cu Genica Atanasiu și Artaud, imagini cu Charles Dulin, adică cu niște personaje esențiale ale culturii teatrale franceze și într-un fel, vorbeam cu Laurence înainte de această prezentare, într-un fel e trist, dar și extraordinar pentru cultură că aceste scrisori de dragoste pasionale, nebune între Artaud și ea au fost, așa, într-un fel de cinism al vieții, au fost vândute de Genica Atanasiu ca să poată să reziste, că era absolut în faliment, și prin acest act, într-un fel trist de vânzare, ele au fost salvate pentru conștiința publică. Deci, iată cum ceva foarte intim, și gestul ăsta mi se pare foarte teatral, ceva foarte intim care ține de pasiunea între doi oameni, de niște scrisori pe care și le trimiteau zilnic, niște scrisori, repet, de dragoste, au ajuns să fie publice, au ajuns să fie partea cea mai, hai să zicem, cea mai vizibilă, cea mai de reclamă a personalității, în momentul ăsta, a personalității lui Genica Atanasiu. Ceea ce a făcut Laurence extraordinar, am întrebat-o cât a durat, 10 ani, mi-a zis. 10 ani e un procent foarte mare dintr-o viață. On te remercie beaucoup parce que tu as passé 10 ans pour faire ce livre. Lucru extraordinar pe care l-a făcut a fost să adune din toate aceste detalii, cumva pierdute, cumva rămase în arhivele personale a oamenilor, o viață, o biografie. O biografie pierdută în negura timpului, pentru că cu tristețe trebuie să spunem că nici oamenii de teatru român, nici măcar cei francezi nu știu foarte bine de personalitatea Genicăi Atanasiu și în același timp o biografie foarte spectaculoasă și explozivă, pentru că vezi cât de important a fost ea în epocă pentru niște genii, aș putea spune, ale lumii teatrale franceze, cum era Artaud. Artaud, un personaj complet nebun, pasional, atins de aripa geniului și a nebuniei în același timp, care nu întâmplător, trebuie să ne gândim că un asemenea personaj nu putea să facă o pasiune, mă gândesc aproape psihologic, așa teatral, nu putea să facă o pasiune decât pentru un om de aceeași calibru. Adică sunt convins, văzând imaginile, citind povestea vieții, că Genica Atanasiu era o actriță de temperament, era o actriță cu un fel de nebunie, o actriță care a fugit de acasă să nu se mărite și să se facă actriță, și o actriță care, într-un fel, a fost uitată în timpul vieții, ca, iată, să fie redescoperită printr-o carte extraordinar de bine tipărită de domnul Cristescu și descrisă de Laurence. Am spus asta înainte. Partea regelui
Dar ce e surprinzător e că această revelație teatrală, vorbeam și cu prietenul meu George Banu, nici el nu știa mare lucru despre Genica Atanasiu, această revelație culturală și teatrală, că până la urmă e o revelație și teatrală, se produce, iată, la București, la originele Genicăi Atanasiu. Adică, într-un fel, viața are un cerc care se închide. A fugit de acasă, a fugit din România, a devenit celebră la Paris, a fost uitată la Paris, ca să se reîntoarcă prin această minunată carte scrisă de Laurence, să se reîntoarcă și să fie vizibilă din nou la București. Mie mi se pare emblematic că, într-un fel, reîntoarcerea la origini a lui Genicăi Atanasiu, a Eugeniei Tănase, are loc într-un cadru foarte apropiat. A fost sezonul cultural România-Franța, deci în această apropiere culturală între România și Franța s-a redescoperit un personaj emblematic pentru cultura teatrală și română și franceză. Eu vreau să îi mulțumesc sincer, ca om de teatru, și lui Laurence și lui Ioan Chistescu, care a tipărit cartea, pentru că e foarte important să scrii în 10 ani o carte, dar în același timp e important să găsești cine să ți-o publici. Și mi s-ar părea un lucru extraordinar să putem cu toții găsi teatrul la Paris care să găzduiască această expoziție și lansarea asta, sper să mă invitați și acolo, să aibă loc și la Paris, pentru că s-ar închide total cercul cu ocazia asta. S-ar închide un cerc care, repet, într-un fel s-a redeschis acum la București cu această carte. Mulțumesc mult și felicitări pentru cei 10 ani. Dacă mă uit la album merită, sper că următoarea carte, j'espère que le prochain livre que vous allez écrire, vous n'allez pas passer 10 ans pour l'écrire. Ça fait un peu trop pour le deuxième. Je vous en prie. Maintenant, c'est la parole de l'auteur qui est le plus important de là. Merci à tous les deux pour cette présentation qui est très belle. J'espère que vous m'entendez. Aveți nevoie, scuze, e nevoie de traducere? Cred că ar fi bine să se traducă totuși. J'attends un moment que tout le monde s'équipe. Donc je voulais vous remercier tous les deux pour cette présentation. Vous avez dit beaucoup de choses importantes et moi je retiendrai une, c'est la passion. Il faut, comme vous l'avez dit, pour écrire un film, j'allais dire, mais c'est un scénario de vie, donc c'est forcément une rencontre. Et pour y passer autant de temps, c'est effectivement une question de passion et qui m'a été révélée par les lettres d'Antonin Artaud il y a très longtemps. Et la question qui est quelle femme est derrière de telles lettres. Voilà un petit peu comment l'histoire a démarré, sans que je le sache, il y a très longtemps, quand j'étais adolescente. Comme je n'avais rien trouvé, je suis revenue après que la vie m'ait envoyée sur d'autres chemins, à nouveau vers cette œuvre extraordinaire que sont les travaux d'Artaud sur le théâtre, et puis sur tout son travail autour de l'art aussi. Et en retravaillant sur lui, je suis évidemment retombée amoureuse de Genica Atanasiu et je me suis rendu compte que rien n'avait été écrit pendant ce laps de temps où j'espérais pouvoir découvrir des choses. Donc je m'y suis mise, mais d'abord de façon intime, en pensant que c'était une recherche purement de curiosité personnelle. Jusqu'au jour où les découvertes successives ont fait que c'était devenu trop important et qu'il fallait que je restitue, et que je restitue en particulier à son pays natal. Et donc la rencontre
d'Irina d'abord, d'Irina Petrescu à l'Institut français, et puis de M. Cristescu au musée de la littérature, ont fait que c'est devenu une sorte d'évidence que le dialogue français et roumain allait être porté lors de la saison française, France-Roumanie, et mettre en valeur cette personnalité qui, comme on l'a dit, est particulièrement méconnue, en France aussi. Alors pourquoi est-elle méconnue? Je reviendrai après sur le thème de la passion, mais elle est méconnue à cause d'une raison personnelle, qui est que pour une comédienne, c'est assez rare, c'est une femme pudique et extrêmement en retrait derrière le travail de troupe. C'est-à-dire c'est une vraie comédienne de troupe des années 20. C'est-à-dire qu'elle se met, quand elle est mise en valeur par la situation, par exemple le rôle d'Antigone qui a été mis en scène par Cocteau, où elle est habillée par Coco Chanel et photographiée par Man Ray, c'est comme ça qu'on la connaît en fait, elle ne sait pas se servir de sa célébrité, et c'est quelqu'un qui va refuser même la célébrité pour elle-même. J'en veux pour preuve une lettre absolument inconnue que j'ai retrouvée il y a très peu de temps à la Bibliothèque nationale de France, et où elle s'exprime avec un ami, un jeune ami, qui est un metteur en scène qui vient de démarrer et qui s'appelle Jean-Louis Barrault. Donc Jean-Louis Barrault est à peine, il a 25 ans, il est donc étudiant chez Dulin à l'atelier, et il vient de faire sa première mise en scène en 1934. Génica fait partie de la distribution, et il lui demande l'année suivante, en créant sa première compagnie qui s'appelle le Grenier des Augustins, la compagnie du Grenier des Augustins, il lui demande d'être l'interprète du rôle de Jocaste dans Oedipe. Et elle va réfléchir quelques semaines, et elle lui écrit donc 2 lettres où elle le prie de l'excuser, mais qu'elle ne peut pas jouer un tel rôle, et qu'il ne faut surtout pas lui envoyer justement la personnalité d'Antigone qu'elle avait si bien mise en scène, interprétée, parce qu'à l'époque elle était très jeune et qu'elle était sans doute un peu inconsciente d'avoir un tel rôle sur les épaules, et qu'elle ne se sent pas à ce moment-là d'interpréter, et elle se dévalorise en fait. Donc elle explique à Jean-Louis Barrault qu'elle n'a pas les épaules, la carrure d'une grande comédienne dramatique, qu'elle ne voudrait pas que la troupe en paye le prix, et donc en fait après il va lui redemander de jouer, mais dans des rôles secondaires finalement. Et quand on connaît après la carrière de Jean-Louis Barrault, le fait qu'il a monté des troupes très très vite, déjà avant et après la guerre, et Génica finalement après-guerre disparaît du paysage, en tout cas comme rôle principal. Donc ça c'est intéressant, c'est sa personnalité très en retrait. Elle aime et elle sait travailler pour une équipe commune, et dans une atmosphère non pas de rivalité, mais dans une atmosphère très particulière que Charles Dulin s'est créée, et aussi que les Pitoef, donc Ludmilla et Georges Pitoef, savent créer, parce que ce sont des petites troupes, des troupes de passionnés, des troupes qui travaillent, je dirais, pour l'esprit et l'âme du théâtre, des textes, souvent pour des auteurs qui sont absolument pas connus. À l'époque, c'était quand même... maintenant, quand on prend le répertoire, on a l'impression qu'ils ont joué de façon... c'était du pain béni, mais pas du tout. C'était vraiment il fallait oser, vraiment. D'ailleurs, la plupart beaucoup de spectacles où Génica a été mise en avant comme artiste principale ont fait scandale. Donc c'est vrai qu'on a une image d'elle qui est une actrice, comme on le disait, expérimentale, d'avant-garde. C'est une étiquette qui lui est restée toute sa carrière finalement, y compris d'ailleurs au cinéma, puisqu'elle a joué dans le premier film surréaliste, donc sur un scénario d'Artaud, mais tourné par Germaine Dulac, La coquille et le clergyman. Et c'est un film qui a fait un scandale surréaliste
comme toutes les pièces d'Artaud au théâtre Jarry, où elle interprétait ses héroïnes. La première mise en scène d'Aragon a fait un scandale, la première mise en scène de Vitrac a fait un scandale. Artaud, lors d'un spectacle sur la censure, a monté le dernier acte de Partage de midi de Claudel, qui était interdit de mise en scène par Claudel lui-même. Génica dans le rôle d'Isée, donc l'une des premières Isées de la scène française. Et ça a également fait un scandale. Donc à chaque fois, on a des batailles surréalistes, soit avec, soit contre Breton. Et tout ça s'étripe, tout ça fait le bonheur des journaux qui disent ce sont des agités, mais ce qu'ils racontent est assez peu intéressant somme toute. Et elle, dans sa carrière aussi de comédienne, subit le contre-coup de ces choses-là, parce qu'évidemment, c'est très difficile pour elle de sortir, en quelque sorte. Elle fait peur. Elle fait peur aussi aux metteurs en scène, parce qu'en dehors de ces metteurs en scène-là, comment arriver à passer le cap? C'est sûr qu'on ne va pas engager Génica Attanasio pour sortir de ce genre de répertoire. Donc elle est très marquée à cause de cette histoire passionnelle, à la fois personnelle et professionnelle avec Antonin Artaud, et elle le sera par la suite au cinéma également, puisque lorsqu'elle se sépare d'Artaud, c'est pour vivre avec un grand cinéaste qui à l'époque est un jeune débutant, qui s'appelle Jean Grémillon, et qui est un homme de musique, qui est formé à la Schola Cantorum, et qui a découvert en fait le cinéma, donc muet à l'époque, par le biais de la musique, puisqu'il sonorisait les films muets en tant que violoniste dans les salles de cinéma. Et il a été absolument passionné par ce nouveau médium. Il le considérait comme un art total. Et donc il a voulu absolument devenir metteur en scène de cinéma. Donc il a commencé par des documentaires de commande, très, je dirais, humbles, et puis où il avait une telle patte que lorsque Charles Dulin a voulu monter une école de cinéma, en fait, et a commencé à vouloir produire ses propres films, il a engagé ce jeune metteur en scène qui avait à l'époque 25 ans, qui n'avait rien tourné d'autre que des documentaires. Et c'est comme ça que donc Jean Grémillon et Génica Attanasio se rencontrent, qu'il l'a fait tourner avec Charles Dulin pour le film Maldon, qui a été d'ailleurs diffusé ici à la salle Popesco, salle Elvire Popesco, il y a une quinzaine de jours. Et c'est un film qui est également très expérimental sur le plan du cinéma, qui d'ailleurs est totalement incompris de son producteur qui va le couper. Donc ça sera incompris également du public qui ne va rien comprendre à cette histoire, la prendre pour une simple histoire d'amour, une bleuette romantique, alors qu'en fait il s'agit de bien plus, et notamment sur le plan cinématographique, d'une œuvre tout à fait moderne et qui ouvre des perspectives très très neuves sur le plan de la mise en scène. Et donc Génica, à partir de là, va commencer à être sollicitée par le cinéma et va tourner à peu près une dizaine d'années, donc jusqu'en 1933. Voilà, donc sa carrière finalement importante, c'est vraiment pendant l'entre-deux-guerres. Et elle continuera à travailler dans des rôles plus alimentaires, au cinéma et un petit peu au théâtre aussi, après-guerre. Donc voilà comment cette jeune femme qui est partie en juillet 1919, donc c'est-à-dire il y a exactement 100 ans aujourd'hui, ces jours-ci, a fait ce parcours incroyable de quitter sa langue natale, de quitter sa terre natale, sa famille, ses amis, le conservatoire, son professeur, et de dire à toute sa famille et à tout son réseau amical, je quitte Bucarest, je vais à Paris, comme d'autres l'ont fait également à la même époque, et je vais tenter ma chance. Mais quand elle arrive à Paris, elle prend un premier professeur, et qui est un professeur très académique, c'est Paul Mounet. Donc c'est un vieux monsieur déjà à l'époque, et c'est un professeur extrêmement académique. Elle fait le choix de l'avant-garde, c'est-à-dire qu'elle s'ennuie très très vite avec lui.
Ce sont des cours de déclamation. Et là, on voit son esprit très passionné et qui sait ce qu'elle veut. Donc elle dit tout de suite, au bout de quelques mois, ça ne m'intéresse pas du tout. Je ne veux pas apprendre ce genre de choses. C'est pas comme ça que je conçois le théâtre. Et donc elle part à l'aventure, à nouveau dans Paris. Et c'est là qu'elle rencontre Charles Dullin. Donc il y a tout un parcours dans la vie de cette femme qui est d'être toujours attirée, non pas par des miroirs aux alouettes ou non pas par des écoles très académiques, dans des parcours qui sont balisés en fait, mais de dire il y a un chemin pour moi et c'est pas celui-là et je ne sais pas quel est le mien, mais je vais trouver les bonnes personnes sur ma route. Et effectivement c'est ce qui se passe, c'est-à-dire qu'à chaque fois la passion l'emmène vers des réseaux amicaux. C'est notamment tout le réseau des Dada au début quand elle arrive à Paris. Sa meilleure amie est d'origine roumaine également et elle est mariée avec l'un des Dada principaux français, parisiens, qui est Théodore Frankel, donc qui est aussi quelqu'un d'un peu méconnu, qui est passé derrière l'ombre d'André Breton et qui est quelqu'un qui ne veut, un peu comme elle d'ailleurs, qui ne voulait pas la lumière pour lui-même et qui avait d'ailleurs dit je veux tout brûler parce qu'on ne doit rien laisser sur terre. Génica est presque un peu comme ça, hein. Il y a un côté très radical de ne pas vouloir laisser de traces, et si ce n'est effectivement les lettres d'Artaud qui nous la font connaître et une ou deux pellicules qui existent encore d'elle, on aurait finalement perdu trace d'elle. Donc beaucoup de personnes qui ne se rendaient pas compte forcément de son aura culturelle, réelle, peut-être sous-jacente, souterraine, ont quand même gardé beaucoup de ses lettres, beaucoup de ses photos, alors que justement elle n'avait pas de famille. Et donc c'est un réseau amical qui m'a permis de retrouver ces documents perdus, ou en tout cas enfouis dans des greniers. Et l'un de mes souhaits, c'est que ce livre aussi serve à retrouver peut-être une partie de sa famille roumaine, puisqu'elle avait des arrières, elle doit avoir des arrières petits-neveux, ici en Roumanie quelque part. Donc peut-être espérer que dans les lettres qu'elle envoyait à sa sœur, dont elle était extrêmement proche, et qu'elle a vues jusqu'en 1964, c'est-à-dire 2 ans avant son propre décès, ici à Bucarest, on peut imaginer que ces lettres existent encore et que peut-être un jour, grâce à cet album et à l'exposition, quelqu'un viendra nous voir en disant « j'avais pas pris conscience que cette grand-tante perdue de vue, dont j'ai vaguement entendu parler quand j'étais petit, a laissé des choses et je me rendais pas compte que c'était quelqu'un d'important pour la littérature, pour l'histoire du théâtre et du cinéma. » Donc ça, c'est un peu un souhait. Il m'est arrivé des choses un petit peu incroyables avec Génica. Vous imaginez que ce compagnonnage de 10 ans, c'est effectivement des rencontres avec des personnes vivantes, mais aussi avec des personnes dans l'au-delà. Et j'ai eu des signes. Alors, après, vous allez dire que je suis un petit peu folle, mais bon. Il m'est arrivé plusieurs fois de dire comme ça à des amis ou à mon mari oh là là, ça je sais que je le trouverai jamais, parce que c'est le genre de choses par excellence qui se perd dans une vie humaine. Et 1 an après, j'avais eu la réponse. Et à chaque fois, alors maintenant j'ai un peu le tic de dire ah, je sais que le canal n'est pas coupé, la communication peut se faire, et donc j'espère que si quelqu'un entend la chose que je cherche maintenant, elle va se produire. Voilà, donc c'est le petit clin d'œil. Qui sait, en tout cas, je n'espérais pas, en commençant ce travail, ni évidemment tomber sur autant de choses importantes et inédites, et ni être là, évidemment, un jour, avec ce résultat qui me tient beaucoup à cœur et que je dois aux personnes ici. Voilà, merci. Il y a un peu de folie, la folie, nebunia, când avem asemenea personaje ca Genica Atanasiu, Artaud, cineva care scrie o carte despre asta, mie mi se pare foarte frumos să aibă un pic de nebunie. Într-un proiect ca asta trebuie și puțină nebunie. Și a spune o chestie scurtă, dar interesantă.
Institutul francez are o sală de teatru, de film, de teatru, care se numește Elvira Popescu. Elvira Popescu e o actriță extrem de cunoscută în Franța, în România, a fost un star al teatrului de bulevard. Ce e interesant e că, într-un fel, Elvira Popescu și Genica Atanasiu sunt două persoane la extreme. Adică, Elvira Popescu foarte, foarte cunoscută. Eu am lucrat la un moment dat când eram asistentul de regie al lui Peter Brook în 91 la Paris. Am lucrat la Bouffe du Nord la Paris cu cineva care lucrase cu Elvira Popescu. Fusese în tinerețe regizor de culise, cum zicem noi la doamnă. Și îmi spunea ce personaj nebun și foarte, foarte, cum să zic, cu țâvne, așa, era Elvira Popescu. Într-un fel, Genica Atanasiu este la extremă pentru că ea este necunoscută, dar ea a avut legături cu personajele cele mai importante din punct de vedere teatral profund importante, ca Artaud, Villain, Jean-Louis Barrault, o lume la care Elvira Popescu, cum să zic, n-avea, ea era un star absolut, dar nu era în zona asta de avantgardă. Așa că, într-un fel, reevaluarea și redescoperirea lui Genica Atanasiu mi se pare foarte importantă, pentru că pune deodată o actriță de origine română pe harta teatrală franceză în zone neacoperite, complet neacoperite de Elvira Popescu. Ceea ce cred că e foarte important. Mulțumesc, Felix. Mulțumesc, Laurence. Aș vrea să punctez câteva lucruri. Felix mai ales s-a tot pomenit că e de nebunie, că erau cam nebuni, nu știu ce. Dar aș merge pe ideea, aici... Și eu sunt puțin. Dar nu, aș merge pe ideea că tot ceea ce numim noi nebunie e o formă de expresie a unei pasiuni adânci. Iar și asta se vede și la Artaud, s-a văzut și la alți artiști ai secolului 20 și se vede și în discursul lui Laurence. După modul cum scrie Laurence, e un discurs al unui om care este și pasionat, dar este și îndrăgostit de personajul său. Îl urmărește și o urmăream acum când vorbea. Am mai urmărit-o de vreo 2 ori vorbind despre Genica și câteodată cei care scriu o carte sau vorbesc despre o temă, un subiect pe care îl cunosc foarte bine, mai lasă din tensiune, din... la Laurence lucrurile parcă sunt în creștere. Adică după 10 ani... Nu știu, părerea mea este că această aventură încă nu s-a încheiat. Nu știu de ce am eu așa... Cam asta spunea și ea, că așteaptă un semn de sus să nu se încheie. Bun. Acum, eu mă bucur că a ieșit catalogul, mă bucur că acum un an de zile Irina Petrescu mi-a adus-o pe Laurence în viața Muzeului Literaturii și că după un an a ieșit acest album și expoziția pe care v-aș ruga să o vedeți la Galeria Galateca și avem în minte, cel puțin cu expoziția aceasta, să ne plimbăm puțin în țară, măcar în orașele mari, pentru că, într-adevăr, personalitatea acestei artiste ar trebui să fie mai vizibilă. Dar nu pot să închei fără să vă spun că, apropo de cei necunoscuți, tot anul acesta l-am adus pe Eli Lotar la București, primul băiat al lui Arghezi, tot așa o personalitate necunoscută a avangardei interbelice. A lucrat cu Buñuel, a fost în relații cu Marei și el, deci era până la urmă, acolo a fost o adunare destul de... Eu n-aș numi-o și mă feresc întotdeauna, fiindcă cunosc bine zona
avangardei și zona experimentului și m-a interesat suprarealismul destul de mult. Și unde avem și noi reprezentanții noștri, pe Gerasim Luca, pe Gelul Naum, n-aș merge pe ideea de experiment. Ceea ce făceau ei și cu atelierele acestea și în care a lucrat, cred că erau mai mult un fel de institute de cercetare, de sondare. Până la urmă, citindu-i textele lui Artaud, vezi că ele seamănă mai mult cu niște notații de substanță după ce a făcut niște cercetări și niște chestiuni în laborator. Acolo s-au văzut ceea ce un spectacol definitiv nu este întotdeauna un creuzet foarte bun pentru ceva foarte profund în sens, hai să numim teoretic, dacă nu ideatic. Și un alt necunoscut, Gerasim Luca, pe care noi îl tot pomenim așa, când, asta fără să-i cunoaștem opera franceză, fără să-l cunoaștem foarte bine, și Gerasim Luca este practic ce se aseamănă, cu ce asemănare există între ei. Păi toți au fugit de aici ca să se exprime, sau nu știu dacă se exprime, să se formeze cumva, nemulțumiți. Că și Eliazar, tot la începutul secolului 20, a fugit odată la Chișinău, dar după aceea a plecat definitiv în Franța și acolo s-a exprimat în fotografie la nivelul mare, intelectual. Iar și Gerasim Luca a plecat și el mai mult forțat, mai puțin forțat, dar și el s-a dus și ceea ce este foarte interesant, îi aducem în cadrul sezonului, ca și cum i-am aduce acasă, măcar să le dăm aceeași recunoaștere pe care ar trebui să o aibă, așa cum poate nu au nici în cultura franceză suficient, dar măcar în cultura română ar trebui să fie cu o recunoaștere mai pregnantă, și cu atât mai mult este meritul lui Laurence că, uite, o franțuzaică când aduce o româncă acasă. Îi mulțumesc foarte mult. Irina, vrei să spui ceva? Îmi permiteți un exercițiu invers. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezentarea Genicăi, albumului, expozițiilor. Este minunat. Două cuvinte îmi permiteți despre Laurence Meffray și despre începutul acestei aventuri. Laurence este o medievistă. Am cunoscut-o într-o viață anterioară, când a dirijat timp de mulți ani un monument istoric, Centrul Cultural de Rencontre, adică un monument istoric cu activitate intelectuală artistică, undeva în Bretania, pe lângă Paimpol. Mulți ani ne-am văzut, ne-am revăzut, fiindcă locul este minunat, și din întâmplare ne-am întâlnit în 2016 la Paris, când îmi pregăteam eu venirea aici. Mi-a vorbit de Genica. Nu cunoșteam pe Genica, dar era suficient ca Laurence, cercetătoare, scriitoare de eseuri, care scrie foarte frumos și are o atenție deosebită pentru punerea în pagină a ilustrațiilor, comentariilor. Mi-a fost suficient ca să o invit în 2017 la București. A început o primă cercetare, anchetă de cercetători. Domiciliul Genicăi a dispărut, primării, cercetări în arhive, arhivele Teatrului Național, care are singurele arhive de teatru din România. Și am avut bună idee, într-o întâlnire cu altă ocazie, să-l întreb pe Ion Cristescu dacă a auzit de Genica Atanasiu. Și mi-a zis da. Nu numai că da, dar și preda în cursurile de teatru, vorbea de Genica Atanasiu. Și începând de acolo, această aventură s-a continuat cu sprijinul
Muzeului de Literatură și s-a concretizat cu această carte album. Pentru mine este o carte prețioasă, are ilustrații scoase, denișate, negociate de Laurence de la Biblioteca Națională, de la Centrul Pompidou și multe găsite inclusiv într-o valiză depusă undeva în Japonia. Numai ea e în stare să găsească așa ceva. Și bineînțeles că sunt o grămadă de lucruri din viața Genicăi pe care nu le-a denișat încă și care vor face parte din volumul 2, mulțumită lui Ion Cristescu, care va continua să sprijine această cercetare. Vă mulțumim frumos! Mulțumesc și... Nu știu, sunt foarte multe cărți importante în târgul ăsta de carte, dar asta e, dacă facem un top al primelor 20, ea e în primele 10. Vă mulțumesc!